Salutare tuturor și bine am regăsit la un nou episod de CSGO. Nu știu de ce mi-a ieșit. Trebuia să-mi verific eu înainte OBS-ul. Gata, știu de ce mi-a ieșit. Era o chestie în OBS care am făcut-o. Asta fac o setare și setarea am făcut. Azi avem mapă de dat. Один нижний темки. Погнали шорт. Se vede. Шорт, шорт, guys. Rujnaci sau? No one on me. Go, go, go. Too long. Go. Go be fast. Bă, deocamdată... e de ce meciul? Mamă, bine rău de tot. Băi, și ce-mi place skin-ul ăsta de povestitor. Guys. What are you doing? One on short. He's alone. Fuck. One middle. Mid, Go half back. HP, half HP. Shift. Going to play. Ушел. Он на Б пошел. Или на шорт. Stay hide. Слева. Ебать нахуй, что это за оружие? Ce veniți ăla, vă mâncați? Eco. Dau decât eu eco și cu ăla. Gobi. Yes. Сейчас я чекну середину. Ну что там? Не видно было на... Ой, на Б. Попробуйте Окей. пройти. One B. Да, пошли. Shotgun. GG. Nice, nice. Mamă, ce... Păi hai mă, acum îi dăm și noi tare, talpă rău de tot. Bă, dacă... Nada. Și molotov. Când încerc să defuse, am... Ok. Long. Блять. Фиолетовый справа. People right. Blue check double door. Two on mid, two on mid. Блять. Не успел подобрать. Sorry guys. Hai, like it's more over.
One B. Go B, go B. Блять. Go B. L-am înțepat. Go B, go B, go B. One shot. GG. Nice. Am fost MVP, tată, MVP, MVP. Bă, băieți, v-am zis, o să pun meciurile cum sunt. Dacă e să-l pierdem, să zicem să ne dea 16-3, Ah. Ce tare. Oh my god. Fuck. One long. One just spawn. Just Fucking hell, dude. Ne bat ăștia cu un bot în echipă, mă, pe bune. O stau eu la double door, dar să nu mai intrați. Să nu mai intre, gen. Să nu mai intrați. Să nu mai intre nimeni, frate, pe bune. A, și-a trecut. Green. B flash. One lower. one tunnel. Yes. Go, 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 ping, go, go B, go B, go B. One B. B side. Fuck, two B. Defusing. Guys, go. GG guys. S-a prea repede, frate, nu ne-a așteptat până să vin eu, da, ai bătut la degeaba. Fucking hell, dude. I-ai bătut, da, degeaba să moară parpaleții dacă te mint. 3 la 3, v-am zis. Poate îmi face la... Bă, frate, dau și un bot. Pe mine asta mă oftic, au și un bot și tot ne bat. Pa, man. Fuck. One mid low HP. 8 хп у него.
Câte spawn? Manta, nu. Save, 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 man, save. Don't pick. Mă, ce știți așa joace, fără mișto, e pe primul loc. Da, mamă, 10 kill-uri măcară. Eu am 2. Poate să-mi revin la City. Ce ai de cap, m-am sărat mă. Bine. Mamă, bine! Bă, dar joacă ăsta, frate, nu glumă. Bine! Oh my god, rupe-te, ești nenorocit. O joc și cu Negev, mă, un match. Dacă nu jucăm la shotgun, tata. Că destul că am la skin nou, nu știu dacă vi l-am arătat. Asta e shotgun-ul cu skin nou. Tot pe Nova. Mm, 4-3. Da flash-ul așa. Trebuie să intrăm bine rău de tot. Guys, they are pushing me. Mid. Ha, mă, pe bune! 2 hituri 49, trebuia să intru direct. Alright, right. Addict. It's A, go B fast. One short. GG, well played. Go away. Short. Să aștept să vină purple. Hai că știu băieții să joace. Check one. Mid and B. Go short, go short. City. Left. Nice, bro. Bă, dar joacă ăsta. B-boy Cuco. B-boy Cuco. Mamă. Și cum așa un pic la shotgun. Bine. Green, go away. People, yes. Two to spawn. Bomb to spawn. One shot. Middle.
One check double door. People left, yes. And right. Right. Done. Fuck, no time, sorry guys. Mamă, bă, timpul, bă, nici nu m-am uitat. Greșeala mea, frate, greșeala mea. A tras de timp acolo, că știa că nu m-am întins să mă duc să plantez. Trebuia să mă duc pistolul după el. Fucking hell, dude. Hai de cap, ne bat ăștia cu un bot în echipă. One lung. Нахуй ты меня стопишь, блядь? Go fast B. 2A go. Go B green. Come B. Ăsta e merge în lag, mă? Aaaa, mi-o ping 500. Fuck! Last. Mă, dacă nu mi s-a mai întâmplat Cred că asta, nu înțeleg de ce merge în ultima vreme internet foarte Da. slab, gen uneori are căderi de-astea. Uite, ping 800. Hai, scade. Eu nu o să echipez nimic deocamdată până nu scade măcar la 100. GG ca să mă crească din nou. Au, n-am armură. Mamă, joacă. Stai că stoi, ce poate moare vreunul. Să și un AVP. Hai, așteaptă și ăla. GG. Ține la double doors. Hai mă să vedem, că parcă m-am încălzit. В нижней темке. Okay, good down. Info. Frate, John. hai de capul meu. Mă, 5 la 5, deocamdată e bine dacă am reușit să Они menținem сейчас super bine зайдут la со City. спауна. Справа. Там дохуя их идет. Bă, îmi place ținta ăsta. Еще будет точно один. Блять. Ia mă că i-am copiat ținta. Dar nu pot să-i dau și altă culoare? Nah. Nova asta cu skin, ieri l-am luat skin-ul. Băi, cine știe ce, dar na. Oh, fuck, n-am apucat să mă întorc, arătam skin. One tunnel? Yes, lower tunnel. One car.
Car. Go away fast. Fuck. One car. AVP man. Purple, go. Purple. Purple, what are you doing? Purple. Good job. Bă, frate, eu când le-ai zis să ducă, nu să du mă mânca, dacă n-ai cu cine, n-ai cu cine. Bă, bune acum. Ce naiba mi-am cumpărat? Dicoaie, ce mi-am cumpărat? Hai de capul meu. Bă, dacă era skin ăsta nou, ți arăta mult mai bine. AVP. Go fast. On B AVP. On B AVP, guys. Help me. Window. Hai de Pizdeț, capul bă. meu. Bă, dacă nu ratam pe ăla. И такое бывает. Mai bine încercam nou scop, frate, și tot parcă luam. Aveam așa o viziune în cap. Hai de capul meu. Ce-mi dau la headshot. Cred că am dat și eu la grenada aia. Go away, enter. One city spawn. Don't think. AVP. Very low, Steve. One B and me. GG. Safe, please. Orange, go orange. Go away, orange, go A, away. Orange. No, man! Oh my fucking god. You fucking retard, bro, you fucking retard. How you die all together? Bro, what are There you was doing? 3 on 1. N-ai, bă, frate, cu cine? Uite cum ne bate ăștia din prostia noastră. Cel puțin în runda asta a fost prostia noastră. Am fost 4v2 și n-am reușit să facem nimic. Oh my fucking god. Go green. Suntem full AVP-uri, frate. Hai bă, intră că țin eu dacă e. Enter green, enter. Și țin eu double doors. See. Short. Oh, orange, don't pick. Back, please, bomb. Nice, go.
Go plant, go. GG. Mamă. Nu știu să facem un meciul ăsta. Acum trebuie decât să ținem. I go B. Same. Oh, mamă, ce USP are asta? Ce USP are? One mid. Hai bă, intri sau nu intri? Stai că te cași. One short, guys. Look short. Long, long, long. Guys from B, go long. Nu trebuia să-mi schimb ținta. Nu știu ce țintă are ăla. A, de asta așa. Ăsta. Mamă, ce țintă mică mâncată și nu o văd. Long опять. Too much on long. Fuck, one is spawn. Spawn ramp. Bomb on short. Blue, go short. There's bomb. Stay there, don't push. Oh, short, short, short. Nice. I tell you, don't push. Находит через низ. Сзади будет входить. Он спрыгнул, блядь, Shut там. up! Fuck you, bitch! Смотри. Еблан, ебучий. Buci. Bă, stă ăla să-mi vorbească, să-mi spargă mie creierii acolo, să nu mai fiu atent pe unde mi intră ăla. Vai de cap. I can long, Asta long e, with pierdem AWP. măcar la Don't jumate go să with luăm me. și noi. O rundă. Două runde. There's Free, B. freebie, freebie. One B. Bomb. Right. My god. Our mission is simple. Take them out. Chiar tare rău pe short. Fire in the hole. Throwing smoke. Decoy.
Short one. Yes. All short. Throwing flashbang. Да они на шарте все, да. Flashbang. Long one. Long man! One long, one spawn. You see them. Deploying flashbang. Grenade out. Smoke. Playtime. Bomb has been planted. GG. Nice. Save AVP. Defusing the bomb. Bine mă, tata, aia zic. Aia zic. Defused. Counter-terrorists win. Drop me, maybe. No? Okay. Lock and load. Drop me, please. Ah, okay, he knew. Thank you. Throwing flashbang. Throwing fire. Info. Grenade. 1B, 1B, 1B. Bomb A. Ce grenade am dat la ăla de Oh. Flashbang. Last short, last short. Ok. Go to tunnel. Throwing fire. He's on mid, he's on mid. Mid. Nice. GG, mă, hai că am făcut runda asta bine rădută, dar am jucat o runda aia. Hai că poate îi batem. Nu garantez nimic, dar... We're wasting time. Let's go. Mă duc eu rapid short. Incendiary out. Incendiary. Throwing fire. Grenade out. One short. Bomb on B, guys, bomb on B, come here. B. Go B, guys. Spawn is B. Ok. Nu prea aș vrea să mor. Tunnel. Fire in the hole. Counter-terrorist. Nice. 11-10. Mamă, cel mai lung meci. Cel mai lung episod, cred. Hai mă că nu mai sunt ultimul loc. Runda trecută, gen acum 2 runde, a făcut super bine. Mamă, ce mi-a dat ăla, frate, un stun. Acum mi-e să-mi intre ăștia. Laying down smoke. Flashbang. Incendiary. Smoke. Grenade. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Deploying beacon. One long. Check short. Short one. Long.
GG băieții, GG, well played. Mamă, ce bine ai jucat acolo. Mid and B. Ok. Stay short, check short. HSB. Ok, B. One B. No scope. 1 point. Ah! Ce vreau să-i dau un scope? Mamă! Îl rupeam pe copil. GG. Bine rău de tot jucat. This is what we trained for. Throwing smoke. Bine rău de tot jucat. Sper de să duce singur long. Incendiary out. Incendiary out. Grenade out. Eu le mai dau acolo. Throwing a grenade. La ștoacă. Laying down smoke. Mid, guys. Too much on me. Throwing flashbang. One more. One more mid. Lower tunnel. Don't pick. Deploying decoy. One short. Short. Mid. B. Go B. Bomb has been planted. Go. Terrorists win. Fucking hell, sorry dude. Hai, mai și pierdem. Mai și pierdem, mai și câștigăm. Toți jucători ne numim, tată. Toți jucători ne numim. Bă, dar am avut 2 runde în care am jucat excepțional. Excepțional, frate, am recuperat kill-uri. Let's go. Bine, nici chiar așa, dar totuși. Decoys out. Grenade out. Throwing fire. Oh, we alone. Short. One long. Free short. Short. Blue what? What the fuck, man? Really? Am tras amândoi odată. He's on short. Nu te cred că poți să tragi până aia și să... Bomb has been planted. Take MVP. Nice, GG. Defusing.
please, please, please. It's okay. GG. Nice. Oh my god. Nice. Bine mă, tata, aia zic, aia zic, aia zic. Păcat că nu mi-a mai rămas de defuse kit. Uite USP, USP-ul, USP aia se spune. Pe la mine pe la țară, 12-12, mai de cap, mă, ce meci, bă, frate, intens, rău de tot. Throwing smoke. Tot aici m-aș menține eu. Bai de cap. Too long. Bomb long. Fucking hell. It's long, man, it's long, go long. Oh. One card. AVP. Go save, guys. Da, ce salvezi asta, famasul. Bă, ar fi, nu știu, e așa dacă îl pierde mie, păcat că am luptat pe. Go to long. Să mergem 2 pe long. Nu mai am nimic. Măcar egalul să-l tragem, dacă e. Mai au 2 runde și gen ajung la limita aia. Și nu mai au cum să pierde ei, da, trage și noi. Ăsta stă mereu, are strategie să stea în city spawn. Don't rush. HSB. Cum a dat, frate, prins? Hai de capul meu. Da, e GG. Nu mai luăm noi 4 runde. Un P90, așa de control, P90. Aia se spune pe la mine pe la țară, nu 90. 90. 90, 75 pe picior trebuie să ai și pe braț. Bine, pe braț trebuie să ai 90 și pe picior să ai 195. Pe la mine pe la țară ca să poți să fii bine primit. Hai de cap, nu vă bună. Throwing fire. Fuck! Bomb on B. There's AVP. Da, GG, ei au asigurat egalul. Știu că mă îndigă la așa de final. Oricum a fost meci frumos, chiar dacă l-am pierdut. A făcut sistem animație șmecheră. Hai că nu mai prind. He's long. Deploying flashbang. Flashbang. Bă, cum, frate? Cum n-am prins niciun hit în el? Cel puțin atunci când a sărit pe mine. GG, well played. Mamă, atrage asta de nu se poate.
Da, mă, fraților, cam atât a fost și cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați, dați și voi un like, un share, un subscribe. Facem și noi rank 28. Hai că-l facem, poate ne pică și noi ceva. Așa dă control, capitan. Ne dă ceva? Nope, nu ne dă nimic, sa? Ba da! LOL, hai să vedem skin-ul ăsta. Super tare pe 250. Super tare. Asta e la City, nu? A, și la City și la... ok. Super tare pistolul. Bă, dar am schimb, am primit de armată și pe ăsta, și pe ăsta, și pe ăsta, și pe tech am primit. Bă, am primit mai multe de armată, am primit gen... de asta de armată de aia, cum se zice, de snow, de zăpadă și de alea, gen camuflare de aia pentru zăpadă și de alea. Bă, am primit! Bă, eu sunt mulțumit, fraților, o să testăm skin-ul ăsta în următorul episod. V-am pupat! Pa, pa!